Donald Trump amenință din nou. Liderul de la Casa Albă a declarat că ar ataca fără îndoială Iranul dacă serviciile secrete americane ar concluziona că țara a atins un nivel îngrijorător de îmbogățire a uraniului. Tot Trump a asigurat că încetarea focului în Gaza este tot mai aproape și ar putea avea loc chiar săptămâna viitoare. Între timp, armata israeliană a deschis o anchetă privind posibile crime de război după decesele din enclavă. Sunt tot mai multe dovezi conform cărora trupele israeliene au tras în mod intenționat asupra civililor palestinieni care se adunau pentru a primi ajutoare. Would you consider bombing the country again? Without question, absolutely. Let me say that I've been saying for 25 years, even as a civilian, you cannot let them have a nuclear weapon. And that's what happened. It's been obliterated. It would be years before they could ever get going. And I really think it's probably the last thing. They have to recover from a hell of a tough war.